Bună, dragilor! Bine ați venit la un nou tutorial în care am să fac un buchet de flori pe care îl putem păstra ca aranjament floral în casă sau îl putem oferi cadou celor dragi. Am să folosesc tub de carton, hârtie floristică, minge de polistiren și flori artificiale. Dacă vă place conținutul meu, abonați-vă, activați clopoțelul de notificări pentru a vedea noi tutoriale cu idei creative. Vă doresc o vizionare plăcută!